Crăciunului nostru, seara Crăciunului nostru, mare bucurie a fost, mare bucurie a fost, și-a fost bucurie în lume, și-a fost bucurie în lume, pentru așa mare minune, pentru așa mare minune. Iosif cu Sfânta Maria, Iosif cu Sfânta Maria, au pornit călătoria, au pornit călătoria, și-au ajuns într-un oraș, și-au ajuns într-un oraș, ca să-i caute să lași, ca să-i caute să lași. Ca să-i lase să se culce, ca să-i lase să se culce, noaptea-n drum să nu-i apuce, noaptea-n drum să nu-i apuce, iar oamenii din cetate, iar oamenii din cetate i-au răspuns cu răutate, i-au răspuns cu răutate. Du-te, du-te și ne lasă, du-te, du-te și ne lasă, că n-ai loc la noi acasă, că n-ai loc la noi acasă. Și atunci Sfânta Fecioară, și atunci Sfânta Fecioară ieși din oraș afară, ieși din oraș afară. Și-au ajuns la cei săraci, și-au ajuns la cei săraci, la un graș cu oi și vaci, la un graș cu oi și vaci. Veni vremea la Maria, veni vremea la Maria, ca să nască pe Mesia, ca să nască pe Mesia. Și-a născut un prunc frumos, și-a născut un prunc frumos, numele lui e Hristos, numele lui e Hristos.
Slăvit să fie Domnul!